sunt Andreea Mihaela, distribuitor oficial în România al produselor Aries Biopet Cosmetic și astăzi vom vorbi despre toaletajul unui pomeranian cu ajutorul gamei de produse Aries Relaxing Method. Un pomeranian de show care a venit astăzi doar pentru întreținere. Vom face băiță folosind cele 3 produse. Vom începe astăzi cu scrubul, apoi vom continua cu șamponul din aceeași gamă și apoi vom încheia cu masca, tot din gama Relaxing. Ok, așa cum am spus, începem cu scrubul, se aplică pe blănița uscată și este foarte, foarte hidratant, dar în același timp și un tratament purificant. Și o aplicăm pe blănița lui Monkey. Acest tip de tratament spa ne ajută să scurtăm timpul în toaletaj pentru că ne ajută să scoatem mai ușor părul mort în cazul cățelușilor care ne părâlesc, adică este perfect pentru rase precum pomeranian, ceau ceau, samoyed sau rase cu păr scurt precum bulldog francez, mops. Procedura Relaxing Method poate fi efectuată ca atare sau poate fi efectuată astfel, îmbinând cu o procedură de tip spa cu ozonificare și hidroterapie. Acest șampon este formulat special pentru a restructura firul de păr, având în compoziție ingrediente provenite din agricultura organică. După cele 2 șamponări, vom trece la pasul următor. Bineînțeles, mai întâi vom clăti bine blănița cu apă călduță. Și acum ultimul pas din procedura Relaxing Method, prepararea și aplicarea măștii Reconstructing Intense. Este produsul perfect pentru recuperarea și întreținerea celor mai dificile tipuri de blănuri. Plătim și masca și ne vedem imediat cu rezultatul final după ce mișcăm cățelușul. Și iată că suntem gata, Monkey are blănița foarte hidratată și rămâne doar să aplicăm un spray pentru luciul intens, Gypsy. O cantitate mică pe care o distribuim ușor prin pieptănare. Așa arată Monkey după băița cu Relaxing Method, dar trebuie să știți că în gama Aries sunt doar produse naturale cu ingrediente din agricultura organică și că există un produs potrivit pentru fiecare exigență a blăniței și a pielii.